târgoveștenii au reușit să lege al doilea succes consecutiv în meciurile amicale din această iarnă. După victoria obținută weekendul trecut în deplasare cu Dacia Mioveni 2-1, a venit rândul ca băieții lui Eusebiu Tudor să joace și primul amical din al doilea cantonament al pauzei competiționale. La Izvorani, acolo unde Chindia se antrenează asidu pentru retur, primul meci de verificare s-a disputat împotriva formației din Râmnicu Vâlcea. Târgoveștenii s-au impus cu 1-0 printr-un gol marcat de Bogdan Gavrilă în ultimele 15 minute, însă îmbucurător pentru staful dâmbovițean este ușurința cu care jucătorii din avamposturi ajung în poziții de finalizare. Totuși, tehnicianul Sebi Tudor este supărat pe nonșalanța din fața porții adverse și pe ratările uluitoare ale elevilor săi. Chindia a început meciul cu o muță în poartă. Linia fundașilor a fost constituită din Pătru, Sorin Rădoi, Ispață și Cornel Dinu. La mijloc au fost folosiți Alexandru Băluță, Denis Șerban, Honciu și Răzvan Dobre, iar în avamposturi au fost trimiși Cristi Cherchez și Bobby Verdeș. Pe parcursul meciului au mai intrat Perianu în poartă, iar în câmp Avram, Bogdan Stelea Junior, Bușu, Petrea Mihăiescu, Gavrilă, Văduva și Voduț. Roșalbaștrii vor mai rămâne în cantonamentul de la Snagov până pe 23 februarie. Până atunci, Chindia va mai disputa cel puțin două meciuri amicale. În acest weekend, trupa lui Sebi Tudor va întâlni Unirea Câmpina, colega de serie a FCM-ului din Târgoviște, din Liga 3-a, Serie a 6-a. La mijlocul săptămânii viitoare, târgoviștenii vor întâlni formația antrenată de Ilie Stan, Concordia Chiajna.